pentru preasfânta, curata, prea binecuvântata, mărita stăpâna noastră, de Dumnezeu născătoarea și pururea Fecioara Maria. Sfânta Sobornicească și Apostolică Biserică, pentru cei ce în curăție și în cinste viețuiesc, pentru binecredinciosul popor român de pretutindeni și conducătorii țării noastre, pentru mai mari orașilor și ai satelor, pentru iubitoare de Hristos oaste, dă-le, Doamne, pașnică o cărămuire ca și noi într-o liniștea lor, viață pașnică și netulburată să trăim în toată cucernicia și curăția. Pentru mântuirea și iertarea păcatelor robilor lui Dumnezeu, arhierei Constantin, Vasile, Elisabeta, Andrei, Vasile, cu tot neamul orice la Dumitru, preotul, Victor, preotul, Isidora, Monachia, Bartolomeu, Arhimandrit, cu tot neamul orice la Dumitru. Pe toți aceia care s-au pomenit la Sfântul Jertfelnic aici și pretutindeni, care și pentru care ni s-a poruncit nouă nefretnicilor să ne rugăm pentru dânsii. În loc luminat, în loc de verdeață, în loc de odihnă, de unde au fugit toată durerea, întristarea și suspinarea. Odihnește-i Dumnezeul nostru și să lășluiește pe dânsi unde strălucește lumina feței tale. Întâi pomenește, Doamne, pe prea fericitul Părintele nostru Daniel, Patriarhul Bisericii Ortodoxe Române, pe care îl dăruiește Sfintelor tale Biserici în pace, întreg cinstit, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului tău. Întâi pomenește, Doamne, pe înal preasfințitul nostru Părinte Teofan, Arhiepiscopul Iașilor și Mitropolitul Moldovei și Bucovinei, pe care îl dăruiește Sfintelor tale Biserici în pace, întreg, în cinste, sănătos, îndelungat în zile, drept învățând cuvântul adevărului tău. Aduce-mi toate orașele și satele de cei ce cu credință viețuiesc într-însele. Aduce aminte, Doamne,